Aventura lui Rafael de Mestre a început în data de 11 mai în Barcelona. De atunci, spaniolul a trecut prin 10 țări, prin Franța, Elveția, Germania, la Frankfurt s-a îmbarcat pe vapor și a trecut Atlanticul spre Statele Unite. A bifat China și a traversat întreaga Asie. Acum este în România, iar până la finalul călătoriei mai are de parcurs doar 3000 de kilometri și ajunge din nou la Barcelona. The most exciting thing of all of the tour are the different kind of people you meet in the different zones of the countries, and the happiness you give with this electric car. Așa cum era de așteptat, drumul nu a fost lipsit de peripeții, de la mici neînțelegeri în trafic într-un cartier american la restricțiile și taxele impuse de autoritățile din China. Nu poate uita drumurile deosebit de stricate din Kazahstan. There was some not nice thing with the Russian drunken guys who wanted to stop me. Mașina electrică a demonstrat că se descurcă în toate situațiile. A fost încântat că oamenii l-au ajutat de fiecare dată, chiar dacă mulți au fost uimiți când i-a rugat să lase să bage în priză mașina. Când a tras linie și a calculat cheltuielile cu alimentarea, In total I now paid about 200 euro for 20,000 kilometers, so it's nearly nothing for the transport. pentru tot circuitul a cheltuit peste 25.000 de euro asigurarea lui de viață. Spaniolul stabilit în România este primul om care a ocolit lumea într-o mașină electrică de serie.